Bună dimineața, bună ziua sau bună seara, dragi prieteni de pretutindeni! Vă sunt recunoscătoare și vă mulțumesc mult că ați găsit timp și dorința de a vă conecta astăzi cu mine aici și acum. Subiectul despre care vom vorbi noi astăzi ține de ceea ce este cel mai important pentru noi, sănătatea. Astăzi vom aborda această temă în diversele ei dimensiuni, pentru că un corp sănătos este un spirit sănătos. Și după cum a spus doctorul Mark Emerson, un nutriționist și un autor de multe cărți, corpul uman, atâta timp cât este viu, are abilitatea de a se vindeca cu condiția că îi oferim ceea de ce are nevoie. Mediul nostru și alimentația au devenit atât de toxice că acțiunile nocive ale acestora sunt indispensabile asupra noastră și în noi este puterea vindecării și pentru aceasta este important să găsești rădăcina bolii. Gândurile pozitive pornesc din organism, pornesc procesele pozitive din organism și invers, gândurile negative pornesc procesele negative din organism. Pentru a avea rezultate pozitive, noi trebuie să trezim celulele noastre. Fiecare organ din corpul nostru îl putem ajuta. Trebuie doar să știm cum să o facem și să acceptăm ideea că ceea ce mâncăm ne influențează starea emoțională, iar emoțiile ne influențează corpul fizic. M-am inspirat foarte mult din cartea Vindecă-ți corpul și mintea, care conține pe fiecare filă ideea alimentației corecte pentru celulă. Dacă nu găsiți această carte, care vă recomand cu siguranță să o citiți, atunci vă recomand cu drag filmul documentar care se numește Heal, în limba română Vindecarea, sau în limba rusă Isțelenie se numește. Și aici o să găsiți foarte multă informație utilă pentru sănătatea noastră, de ce este important să ne hrănim celulele și de ce este important să atragem mare atenție la produsele naturale. În cumul ideal, ce ține de ideea sănătății fizice și spirituale, ne aduce pe piață compania APL Go. În traduce, adică Agile Product Line, se descifrează, line, și se traduce ca linie de prelungire a vieții. Ea ne aduce pe piață o tehnologie inovativă care se numește Acumulită Săi, despre care vom vorbi ulterior. Această companie a fost fondată pe data de 11, luna 11, 2011, de către un fondator tânăr, antreprenor și un frumos și ambițios bărbat pe nume Serghei Kulikov, care la vârsta de 21 de ani a devenit deja milionar. Și găsind produse de la această tehnologie acumulită Săi, a decis să ajute întreaga lume să aducă informații despre această tehnologie tuturor, căci a văzut cât este de perfectă. Și președintele companiei și-a dorit foarte mult să ofere oamenilor ceea ce nu a oferit nimeni până la el. Pe parcursul celor 10 ani de activitate, compania s-a extins la nivel internațional și distribuind produsele sale în peste 65 de țări. Datorită cerințelor de verificare a produselor în fiecare țară, compania dispune de o mulțime de certificate de calitate, cum ar fi ISO, FDA, TÜV, apoi halal, ceea ce este pentru piața persoanelor de origine musulmană, kosher pentru persoanele de origine evreiască, ceea ce denotă faptul că aceste produse sunt naturale și nu conțin grăsimi animaliere.
Mai sunt și certificatele de conformitate și alte certificate. Închideți, vă rog, microfonul. Așa, vă mulțumesc mult că ați închis microfonul. Și aceste certificate le puteți cu toții găsi pe pagina oficială a companiei sau în cabinetele personale a fiecăruia dintre voi care sunteți parteneri. Compania este pe piață mai mult de 9 ani, anul acesta vom sărbători 10 ani și dispune de o fabrică proprie, ceea ce nu ne face dependenți de alți furnizori și de majorări de prețuri, cum sunt în alte companii, căci la noi prețurile sunt constante, dimpotrivă, președintele nostru face foarte multe cadouri ca să promoveze aceste produse și ne face promoții diferite. Ea este localizată în Moldova, în municipiul Chișinău, pe strada Tudor Vladimirescu și are 4500 de metri pătrați. Producerea sunt 250.000 de cutii într-un schimb în timp de 8 ore. În total, în 24 de ore, adică 500.000 de cutii care sunt livrate în toate colțurile lumii. Vă întrebați de ce oare anume în Moldova? Eu pot să vă răspund, deoarece din punct de vedere geopolitic, din Moldova este posibilă livrarea în toate țările, ceea ce nu este posibil din Rusia. Și de aceea noi avem mare onoare să avem parte de fabrica la noi în țară. Și compania dispune de o gamă largă de produse, cum ar fi aceste produse acumulite săi, care sunt foarte valoroase și unicale în lume, care nu există nici la o companie de marketing de rețea. Și dispunem și de o gamă de cosmetică excelentă, beauty, despre care vom vorbi, cred că, altă dată, și produse all-time, adică terciuri, peltea, ceai, cafea, tot altă dată vom vorbi, și pastă de dinți. Căci astăzi vreau să ne axăm anume mai amănunțit să discutăm despre valoarea acestei tehnologii acumulite săi și a celor 15 tipuri de drajeuri, dar recent a fost lansat și al 16-lea produs pe nume Happy, adică fericire, dar încă nu a apărut pe piață. Și acum vom vorbi despre tehnologia acumulite săi, care este cea mai importantă pentru compania APL și care ajută la prelungirea tinereții, care ajută la regenerarea celulelor. Aceasta este o tehnologie inovatoare care permite potențarea suplimentară a substanțelor biologice active din componente naturale extrase din plante, fructe, semințe, legume, plante medicinale și altele. Ca urmare a procesului de extragere prin ultrasunete la temperaturi foarte joase, are loc subțierea membranelor celulelor plantelor și fructelor, care permite eliberarea microelementelor, bioflavonoizilor, acizilor organice, antioxidanților, iar cu ajutorul încărcăturii negative, acțiunea lor este mai puternică, mai amplificată. Acest complex activat se încorporează într-o masă de melasă din trestia de zahăr sau sfecla de zahăr, care este foarte multă la noi în Moldova, din care se creează drajeurile acumulit SA. Și ca metodă de asimilare, produsul este conceput sub formă de drajeu. El se plasează sublingual și se dizolvă acolo și se absorbe foarte rapid, ocolind tractul gastrointestinal, ceea ce ne deosebește de toate suplimentele care sunt pe piață. De ce? Deoarece ele nimeresc țintit la celulă, direct în
sânge, nu trec prin tractul gastrointestinal. Substanțele active ajung în sânge, apoi în tot corpul, se interacționează cu celulele bolnave, deteriorate. Adică, datorită acestui fapt, coeficientul de asimilare crește la 95-100%. Iar drageurile, având sarcina negativă, ele, în mod intenționat, după legea fizicii, se îndreaptă țintit la celula bolnavă, care este modificată patologic și sunt cu sarcina pozitivă. Că noi știm când mergem la medic și dăm o analiză, nouă ne spune că dacă rezultatul este pozitiv, atunci noi avem o problemă de sănătate. Și produsele noastre sunt potrivite pentru toate vârstele, de la naștere până la adânci bătrânețe. Aceste produse minunate le poate consuma și persoana care este însărcinată, și mămicile care alăptează, și la copilașii nou-născuți, când îi doare burtica, pot să le picuri sub limbuță câteva picături de drajeuri de acestea dizolvate și îndată se liniștește burtica. Dar mai sunt benefice și pentru animalele de companie, căci avem foarte multe rezultate pe animalele de companie care au consumat aceste drajeuri. Iată aceste 16 dropsuri cu 16 experiențe despre care vom vorbi mai amănunțit, care au tehnologie acumulită săi. Ele acționează în planul fizic, energic și psihoemoțional și nu provoacă dependență, ca să știți că ele, fiind doar din plante naturale, poți să le consumi atâta timp cât simți necesitatea. La un moment dat, dacă simți saturația, tu singur zici că gata, nu mai doresc să le mai consum. Dar sunt niște produse nutritive de ultima generație și sunt foarte comode la utilizare. Sunt plăcute la gust, căci, după cum știți cu toții, foarte multe produse sunt pastiluțe, sunt de-astea capsule amare, grele, care de înghițit, nu sunt comode la consumat, necesită după mâncare cu jumătate de oră, înainte de mâncare, adică îți creează niște disconforturi, dar acestea sunt foarte comode doar că ele au nevoie să bei destul apă ca să acționeze mai rapid și sunt foarte plăcute la gust și chiar copiilor le place să consume ceva bombonele, dar într-adevăr ajută și la refacerea organismului și la ridicarea imunității. Acționează momentan cu o asimilare rapidă și sunt realizate pe baza tehnologiei inovatoare acumulite săi și conțin doar ingrediente inofensive, naturale, sunt cu toate culorile drajeurilor, sunt tot din plante naturale luate, vopseaua aceasta este naturală. Și de aceea este cu siguranță că putem să le folosim cu toții. Acum, despre primul produs vom vorbi, care se numește Grow. A crește este un complex de vitamine și minerale și bioflavonoide. În primul rând, vreau să vă spun că există în internet o aplicație Business for Home, care ne poate da informații mai detaliate despre toate companiile de MLM din lume, cele mai bune. Și vreau să vă zic că anume în această aplicație, anul trecut, produsul acesta al nostru de Grow a ocupat primul loc în lume ca cel mai bun produs de ridicare a imunității, deoarece știm cu toții că în perioada de pandemie, când foarte multă lume se îmbolnăvea, noi consumam aceste drajeuri și ne simțeam mult mai bine și mai rapid ieșeam din stările de răceli și de probleme de sănătate. Aceste ingrediente care sunt implicate, sunt incluse în acest produs Grow, contribuie la întărirea sistemului imunitar și al organismului. Are efect de anti-îmbătrânire, contribuie la îmbunătățirea
memoriei, menține vederea și gândirea clară, flexibilitatea, mobilitatea corpului și coordonarea mișcărilor. Contribuie la îmbunătățirea procesului de dezintegrare și asimilare a proteinelor. Normalizează microflora, crește capacitatea de muncă, redă vitalitatea organismului și ajută foarte bine la alergii, la răceală, la infecții de orice fel, la boli autoimune, la anemie, chiar dacă le aplici și exterior. Dizolvi, faci compresie și aplici pe locul care te deranjează. Așa că vă recomand tuturor cu drag acest produs minunat. Următorul produs despre care vom vorbi se numește GTS. Este energie, un amestec eficient de antioxidanți. Și vreau să vă spun că acest amestec de antioxidanți, adică produsele, plantele, fructele, legumele care sunt în acest amestec, contribuie la transformarea alimentelor în energie și crește eficacitatea procesului de generare a energiei biochimice din carbohidrați, grăsimi și proteine. GTS conține mineralele și nutrienții necesari organismului. Toată grupa vitaminelor B și cu coenzima Q10. Acest produs reduce oboseala cronică, devenind mai activ și productiv. Ajută foarte bine la memorie, la îmbunătățirea memoriei pentru copii, pentru maturi, să ne concentrăm mai bine, să ne refacem sistemul nervos în perioada de depresie, convalescență. Are un efect antistres și activează glandele suprarenale și ajută la recuperare după accidente vasculare, cerebrale și preinfarct. Contribuie la eliminarea problemelor legate de concentrare și somnolență. Vreau să vă menționez că persoanele care conduc mult timp la volanul, ele foarte mult au îndrăgit acest produs, căci le permite să nu adoarmă la volan și țin în tonus, așa. Așa că, cu siguranță, puteți să le încercați. Următorul produs despre care vom vorbi se numește NORM, adică ține indicele glicemic sub control. Acest produs, datorită buchetului de plante, de ginkgo biloba, de pepene amar, de toate acestea care le vedeți pe imagine, ele blochează dezvoltarea diabetului și reduce riscul de apariție a acestora. Contribuie la normalizarea metabolismului, contribuie la sporirea producerii de insulină și la o mai bună absorbție a glucozei. Contribuie la restabilirea forțelor și la creșterea rezistenței organismului. Ajută la eliminarea tulburărilor metabolice și la restabilirea circulației sanguine. Contribuie la vindecarea rănilor și ulcerului, contribuie la normalizarea activității sistemului digestiv și la reglarea funcției pancreasului. Normul, vreau să vă zic, este un ajutor foarte mare și pentru persoanele care doresc să scadă din greutate. Când noi le aplicăm după mâncare, după cele mai copioase mese, atunci avem rezultat mai bun și vreau să vă spun că sunt rezultate că chiar au slăbit multe persoane consumând aceste produse o perioadă mai îndelungată. Următorul produs despre care vom vorbi astăzi se numește Power Man, căci noi aici avem în companie două tipuri de produse. Ele sunt o pereche pentru el și pentru ea, Power Man și Power Woman. Acest produs este Power Man și este pentru bărbați, problemele de sănătate a bărbaților. Ashwagandha, toate plantele care le vedeți aici și smochinele, rodia, lămâia, când sunt combinate, bioflavonoizii aceștia când au fost combinați și cu încărcătura negativă, îi ajută foarte mult pe bărbați pentru scăderea tonusului de oboseală, adică nu doar pentru bărbați. Și vitaminele și antioxidanții întăresc organismul și măresc activitatea, nu doar la bărbați, vreau să vă menționez încă o dată, chiar și la femei, dar oferă bărbaților și mai multă forță și vigoare.
ajută și la tulburările ale sferei intime pentru bărbați, ajută și la tulburări ale sistemului urogenital și la bărbați și la femei. Persoanele care de o vârstă înaintată, chiar și doamnele, care nu pot ține urina, adică anume consumând acest produs de Power Man, le se întăresc mușchii și se încetează problema care îi deranjează pentru femei. Dar pentru bărbați asigură și suportul nutrițional al prostatei și contribuie la circulație în zona genitală. Reduce inflamația prostatei și îmbunătățește urinarea, iar microelementele încetinesc dezvoltarea adenomului de prostată. Ajută la infertilitate și reglează hormonal. Ajută și la infecții urinare, la eliminarea nisipiului și calculilor renali. Acest produs vreau să vă spun că l-a ajutat și pe soțul meu, consumându-l și Power Man-ul, relaxul și cu stopul și cu slide-ul. I-au ajutat foarte bine la articulații, dar le voi descrie mai departe, însă vreau să vă menționez că anume consumând și Power Man-ul ajută ca să scoată acidul uric din organism. Deci, din start, eu când am auzit prima dată despre aceste produse, consideram că doar stop, slide și relax ajută. Iar când am introdus și Power Man-ul, atunci am văzut rezultate mai mari. Și acum vreau să vă spun și despre Power Woman, puterea femeii. Este sănătatea intimă a femeilor. Ajută aceste ingrediente care sunt combinate în Power Woman, ele dau așa efecte că dezechilibrul hormonal și tensiunea psihoemoțională o reglează, adică normalizează nivelul de hormoni, elimină stresul psihologic, are o acțiune tonifiantă și de îmbunătățire a stării generale. Tulburările ale sferei intimele reglează activitatea sexuală la femei și crește libidoul. Se reduc efectele dezechilibrului hormonal. Se îmbunătățește nutriția țesuturilor din zona genitală. Se normalizează echilibrul energetic, dar se încetinesc dezvoltarea proceselor hormonodependente. Reglează activitatea sistemului genitourinar cu acțiune diuretică și reduce edemele. Ajută la infertilitate, menopauză și incontinență urinară, despre ce am vorbit mai devreme. Când le combinați împreună, sunt rezultatele mai bune. Despre aceste produse putem să scriem ode. De ce? Deoarece foarte multe familii tinere care nu le reușea să rămână însărcinate, consumând aceste drajeuri, făcând un detox cu produsele despre care voi vorbi mai târziu, și-au rezolvat problema și acum își cresc și își educă copilașii. Vreau să vă spun că este parcă o minune, că multă lume nu crede, dar se merită să încerci. Până când nu încerci, nu poți să negi, să spui că nu cred că ajută. Așa că vă recomand cu drag. Următorul produs despre care vorbim acum se numește Relax. L-am pus în mijloc, dar vreau să vă spun că el stă în frunte, deoarece toate produsele, când dorim să începem să le consumăm, mai întâi de toate trebuie să începem cu relaxul. De ce? Deoarece noi o viață întreagă am mâncat și ne-am hrănit stomacul, dar celulele noastre nu le-am hrănit. Iar dacă am decis să hrănim și celulele, atunci vă recomand cu siguranță să începeți cu relaxul, deoarece noi toți avem celulele încordate. Ele stau închise și nu se deschid, așadar dacă noi vreo o săptămână vom consuma doar relax, organismul nostru se va relaxa, celulele se vor relaxa, mai ușor se vor deschide ca să poată primi și celelalte ingrediente din următoarele produse care doriți să le consumați. Așa că vreau să vă menționez că relaxul calmează sistemul nervos și reface echilibrul emoțional. Mușețelul, ginkgo biloba, pasiflora, ashwagandha, somnifera, banana, nucile de pin, salata obișnuită, în combinație,
are o acțiune sedativă ușoară, reducând iritabilitatea crescută, ameliorează nervozitatea și senzația de neliniște, îmbunătățește starea de spirit și creează emoții pozitive, contribuie la restabilirea fazelor unui somn sănătos, îmbunătățește procesul metabolic și stimulează activitatea creierului, ajută la relaxarea neuromusculară și ajută în insomnie, depresie, atacuri de panică, mușchi încordați, dureri musculare, spasme, reduce oboseala cronică. Chiar dacă dormiți 4 ore, dar dacă consumați relax, să mă credeți că veți avea un somn profund în faza cea mai adâncă de somn și o să simțiți efect de la ele. Următorul produs despre care vom vorbi este slide-ul despre care am vorbit mai devreme. Anume aceste ingrediente, ca ghimbirul, ca gheara diavolului, ca lemnul dulce și ceaiul verde, adică curcumaua, perele, fragii, în combinație luate, bioflavonoizii extrași din aceste ingrediente, ne ajută să avem sănătatea articulațiilor și a țesuturilor conjunctive. Slide-ul, în traducere, sună a aluneca. De ce? De aceea că împiedică ele procesul de distrugere a țesutului cartilaginos, a oaselor și a articulațiilor, a coloanei vertebrale, a tendoanelor și ligamentelor, ajută la activarea procesului de regenerare a acestora, îmbunătățește mobilitatea articulațiilor și stimulează producerea de lichid sinovial, stimulează sinteza de colagenă și elastină, reduce la inflamație edemele de la nivelul articulațiilor și a țesuturilor periarticulare. Accelerează procesul de sudare a oaselor după traume, fracturi și intervenții chirurgicale. Împiedică procesul de demineralizare a țesutului osos și previne îmbătrânirea prematură a pielii și formarea vergeturilor. Vreau să vă spun că el ajută foarte bine la articulații, la mușchi, dar ajută și la piele. Anume acest slide, dacă noi îl consumăm, el ne ajută să scoatem toată mucozitatea din organele interne. Că noi se acumulează multă mucozitate pe intestine și anume acest slide elimină, adică le scoate la suprafață. Și vă zic că eu vă explic despre soțul care a simțit ușurința, anume cu slide-ul, cum v-am spus, stopul, relaxul și powerman-ul. Și iată următorul produs care se numește Stop, adică Stop durerii, este un ajutor rapid și eficient contra durerii și inflamației. Anume, ingredientele combinate din acest produs ajută la activarea circulației sanguine. El este un antioxidant foarte puternic. Substanțele active reglează tensiunea arterială în limitele normale. Antioxidanții neutralizează cu succes toxinele și reduc procesul inflamator. Extractul din frunze de zmeură are acțiune hemostatică și de purificare a sângelui. El este foarte important căci are un efect spasmolitic și anticonvulsiv. Este recomandat în toate procesele inflamatorii după extracții dentare, migrene, edeme, varice, hemoroizi, dureri de oase, hernii de disc, hipertensiune, febră, alergii, cu efect analgezic extrem de rapid ajută și creează un mediu alcalin în organism. Următorul produs despre care vreau să vă povestesc se numește ALT. Este o alternativă, un produs care luptă cu alergia. Anume, buchetul acesta de ingrediente, combinat unul cu altul, a fost foarte bine gândit. De cine? Vă explic. Toată această tehnologie a fost inventată de către învățații europeni și 25 de ani au lucrat asupra la această tehnologie. Și vreau să vă zic că anume au găsit cum să le combine fiecare produs în parte ca să acționeze țintit la problema care îi deranjează pe oameni, pe sistemele care îi interesează pe
persoanele cu probleme de sănătate. Acest amestec este unic de ingrediente naturale care oferă ajutor pentru problemele respiratorii, fără a afecta organismul. Ajută la eliminarea simptomelor alergice neplăcute, cum ar fi mâncărimea, strănutul, guturaiul, înroșirea pielii. Contribuie la întărirea imunității, dar și a rezistenței organismului la factorii nocivi din mediu. Menține sistemul respirator sănătos, reglează flora intestinală, curăță sângele și sistemul limfatic. Are efect în alergii, pneumonii, bronșite, sinusite, rinite, dermatite, otite, amigdalite, chiar și psoriasis, circulație deficitară și chiar și în bolile oncologice. De ce? Deoarece este un produs minune care curăță limfa. Și noi știm foarte bine că toxinele ne aduc foarte mari probleme. Și datorită acestui eu mi-am rezolvat o problemă de sănătate, căci, nu știu, care mă cunosc de mai mult timp, cunosc că eu am fost diagnosticată cu bronșită astmatică și timp de câțiva ani m-am folosit de salbutamol și Seretide. Și credeam că nu o să scap de acestea. Permanent aveam nădușală, alergie, adică mă deranja. Și bronșita obstructivă tot mă ținea așa ca o coadă de spate, că dura de mulți ani. Dar de când am început a consuma anume aceste produse naturale și îndeosebi altul, eu am uitat ce înseamnă inhalatoarele. Așa că vă urez și dumneavoastră să fiți sănătoși cu toții și acum vom vorbi despre următorul produs, care se numește Hepar, adică în traducere sună ca ficat. Acest produs este un ajutor rapid și eficient pentru întărirea funcției ficatului. El previne procesele inflamatorii, combate acțiunea substanțelor toxice care ajung în ficat, ajută în bolile ficatului, hepatita, steatoza, dischinezie biliară, colesterolul, reglează digestia și funcția vezicii biliare, echilibrează balanța hormonală, reduce dependența de alcool, tutun, poftă de dulce, ajută la restabilirea întregului sistem hepatobiliar. Vreau să vă menționez un moment că, având o parteneră în Statele Unite, prietenul ei era dependent de băutură și anume cu aceste drageuri, consumându-le și îndeosebi mai mult Hepar, alt Melesia, despre care voi vorbi curând, el a încetat să consume alcool. Și acum se bucură de mari succese și în activitate, și în sănătate, și în genere, sunt bucuroși. Următorul produs despre care voi vorbi este Heart, adică în traducere inimă. Este formula unei inimi sănătoase. Strugurii și ashwagandha, rodia, zmeura, fragii, în combinație, dau niște efecte miraculoase. Reglează activitatea mușchiului cardiac, reduce riscul de dezvoltare a bolilor cardiovasculare cauzată de tensiunea arterială înaltă, îmbunătățește circulația sângelui și contribuie la oxigenarea acestora, previne formarea trombilor, reduce acțiunea substanțelor cancerigene asupra organismului, protejează arteriile și susține circulația la nivelul capilarelor, ajută la reglarea colesterolului, îmbunătățește circulația vertebrovasculară și oxigenarea creierului. Anume, acest produs m-a ajutat și pe mine și cu alt produs despre care voi vorbi în continuare, Brainul, m-au ajutat să mi se dilate vasele sanguine, circuitul să fie mai bun și la un moment dat eu nu m-a deranjat plasa aceasta de vinișoare de pe picioare, însă peste o perioadă de timp am observat că a dispărut. Și vreau să vă zic că noi ne gândim la o problemă când începem să consumăm aceste produse, însă ele mai bine știu ca noi și acționează acolo unde ele consideră că trebuie. De aceea se numesc hrană inteligentă a celulei. Așa că despre următorul produs voi vorbi, care se numește Ice, în traducere gheață. Este un ajutor rapid pentru stomac. Acest produs
având astfel de ingrediente ca mușețel, ca lemnul dulce, ca crețușca, ca aloe vera, ca cătina, morcovul, ele în combinație ajută la activitatea stomacului, pancreasului și intestinilor, normalizează activitatea enzimatică și secretorie a tractului gastrointestinal, previne lezarea mucoasei gastrice, înlătură arsurile și balonarea la stomac, calmează iritațiile tractului gastrointestinal și elimină senzații de greață și greutate la stomac, reglează digestia și funcția vezicii biliare. Este benefic în ulcere, gastrite, colite, intoxicații, rău de mașină, Helicobacter pylori, dereglări ale florii intestinale și imunitate scăzută. Cine a gustat din persoanele care sunt prezente, cu siguranță toți o să puteți să confirmați că el, într-adevăr, ajută foarte rapid persoanele pe care prima dată eu le-am servit, mi-au zis că nici n-a reușit să se topească, că deja i-a trecut stomacul sau balonarea din care o avea. Așa că, cu siguranță, veți avea și toți rezultate frumoase, doar că trebuie să avem răbdare și să așteptăm toți rezultatele, căci nu toate organismele sunt la fel. La fiecare acționează în modul său. Și următorul produs despre care vom vorbi astăzi se numește MLS, multispectrum. Acest produs este antiparazitar, antifungic, antiviral și antibacterian. Toată gama de produse, aici este o comoară întreagă. Citiți singur ce conține acest produs MLS. Toată gama aceasta de ingrediente adunate împreună, ele acționează asupra cel puțin la 250 de tipuri de paraziți din organism. Adică vă dați seama cât de important este să facem noi o detoxificare cu acest produs. Ele creează un mediu neprielnic paraziților și ajută la eliminarea acestora. Lor nu le este comod și se irită foarte tare și dau drumul la niște toxine multiple, ca nu le place că îi scos din zona de confort, și au creat acolo familii, colonii întregi și ajutându-le noi cu altul, căci noi trebuie să le consumăm aceste produse de MLS seara, înainte de somn, când se trezesc cel mai bine paraziții. Și cel mai bine este că el nu se poate, MLS-ul, de consumat fără de produsul alt. De ce? Deoarece paraziții dau drumul la toxine și noi dimineața când ne trezim, ca să nu iasă erupții pe piele, să nu iasă herpesuri, să nu avem alte probleme, este bine să consumăm alt de dimineață cum ne trezim, ca să ajute organismul să elimine toxinele, să curețe limfa și să plece paraziții din organismul nostru. Acest produs contribuie și la detoxifierea și restabilirea întregului organism. Crește imunitatea, reglează flora intestinală, are efect în infecții de orice fel, viroză, constipație, dureri articulare, boli ale sistemului osos, hepatită, psoriasis, alergii, dermatită, migrene, colite, parazitoze, flatulenta, intoxicații, boli autoimune și chiar și în oncologie. Vreau să vă zic că anume MLS-ul, altul, Power Woman-ul și Power Man-ul ajută la persoanele care doresc să aibă copii, dar nu uitați să includeți și relaxul, căci tare mult contează să fie inclus acest buchet, dacă sunt persoane care doresc să o problemă de sănătate să o regleze și să aibă și ei copilași. Următorul produs este Beauty. Frumusețea. Este frumusețea interioară, vizibilă și la exterior, cu un complex de vitamine, minerale, acizi grași și polinesaturați. Toată gama, vedeți că este o mulțime de ingrediente și în acest produs miraculos Beauty. Vreau să vă menționez că dacă dumneavoastră vorbiți cu cineva și nu știți ce să-i propuneți,
îi spuneți beauty și cu siguranță nimeriți. De ce? Că el este multifuncțional, ajută la prevenirea îmbătrânirii pielii, acționează împotriva ridurilor, atonii și a oboselii, ajută la îmbunătățirea stării scalpului, complex de nutrienți pentru piele, păr și unghii, ajută la menținerea bronzului, nutricosmetică cu efect antioxidant, anti-îmbătrânire și ajută la recuperarea și refacerea țesuturilor. Stimulează producția de colagen și elastină, exact ca slide-ul despre care am vorbit mai devreme. Anume, acest produs, când am aflat despre beneficiile care le aduce beauty, când m-am conectat din start, am spus tare mult mi-l doresc. Și de la o lună de zile, nu știu, pe mine așa m-a ajutat. Dar, după cum vedeți, podoaba capilară mi s-a îmbunătățit, unghiile au încetat să exfolieze și sunt foarte bucuroasă că am cunoscut acest produs. Și cu gama de cosmetică care este excepțională. Următorul produs și cel mai preferat al meu este Brainol. În traducere sună ca creier. El permite reglarea creierului la frecvența corectă, mereu gândește și ajută la refacerea neuronilor și a celulelor vasculare. Are un efect benefic asupra oxigenării creierului, îmbunătățește memoria și circulația sistemului nervos central, adică se dilată vasele sanguine, circulă mai bine sângele, ajunge la creier oxigenul și ne îmbunătățește starea generală a organismului. Îmbunătățește memoria și vreau să vă spun că el acționează minunat, minunat. Toată lumea care o servesc mă întreabă ce mi-ai dat că atât de bine mi s-au restartat toate, adică atenția, au devenit mai claritatea mai bună, oboseala cronică a dispărut. Și vreau să vă spun că el ajută și la concentrarea atenției, la clarificarea minții și la stimularea gândirii creative. Ajută la prevenirea sindromului de supraoboseală, ajută la accelerarea sintezii proteinilor din creier și benefic ajută la recuperarea după accidente vasculare, ca Alzheimer, Parkinson, reglare hormonală, depresie, febră și migrene. Conectează. Primește, 6 persoane sunt în așteptare. Mă scuzați un pic. Așa. Iată, vedeți cum s-a primit că au întârziat un pic și eu m-am concentrat cu prezentarea. Și acum vreau să vă spun despre acțiunea holistică pe sisteme de organe. Am făcut așa un mic exemplu ca să fie mai clar și mai în ajutor pentru persoanele noi, ca să știe pentru fiecare sistem care produse lucrează mai bine. Da? Adică pentru sistemul endocrin este foarte benefic să se combine normul, powermanul și powerwomanul. Pentru sistemul circulator este benefic beauty, stopul și heartul. Pentru sistemul digestiv este benefic să se combine ice-ul, heparul, meleseul și altul. Nicoleta, pentru sistemul nervos este foarte benefic brainul, relaxul, GTS-ul și beauty, tot se poate aici de încadrat. Pentru sistemul muscular este bine stopul, slide-ul, relaxul. Pentru sistemul osos este bun stopul, slide-ul, grow-ul, relaxul și powerman-ul. Aici, despre ce v-am spus mai devreme. Și la sistemul respirator este bine de combinat altul, slide-ul, grow-ul și aici vreau să vă spun că fructele și legumele conțin fitonutrienți inumerabili care ne pot stimula enzimele de detoxificare, modulează energia genelor și repară ADN-ul nostru. Și așa, după cum a spus Mark Emerson, atunci când ne îndepărtăm de planul naturii și de cum am fost creați,
suferim consecințe nefavorabile. Acum vreau să vă spun că ceea ce v-am relatat acum, de fapt, este motivul pentru ce și explicație de ce eu am schimbat cursul vieții mele și am decis să schimb diametral opus genul meu de activitate. De 30 de ani în domeniul pedagogic și am hotărât să-mi leg viața și genul de activitate de compania APL Go și anume de echipa Go Crucchevici, de care sunt foarte bucuroasă. Iar persoana pe care am duplicat-o, care m-a susținut și mă motivează în continuare, este Liliana Arseni, director național a companiei APL. Și acum vreau să vă aduc sincere mulțumiri și persoanelor care m-au informat despre această companie. Sunt recunoscătoare și le mulțumesc mult tuturor persoanelor din diferite colțuri ale lumii pentru faptul că m-au auzit, m-au urmat și mă motivează ca să aducem tuturor persoanelor informații despre aceste produse unicale. Împreună vom aduce sănătate în fiecare casă cu produsele noastre unicale. Iar acum, fetița mea mă ajută ca să introducem persoanele care sunt în această conferință prezente și care vor participa la o tombolă. Și, așa, premiile vă vor fi produsele despre care am vorbit astăzi. Adică, premiul mare va fi o cutie de MLSE, pentru al doilea premiu va fi o cutie de GTS și al treilea premiu va fi o cutie de Relax. Vă mulțumesc pentru atenție. Și acum vreau să întreb, m-a auzit sau nu? M-ați auzit? Am fost auzită sau... Da, da, foarte bine te-am auzit, Veronica. Bravo! Vă mulțumesc mult și cred că acum o să închidem înregistrarea sau să lăsăm și... Așa, închis înregistrarea, da?